Pasul 2. Deparazitarea. Conform datelor Organizației Mondiale a Sănătății, OMS, infestările cu paraziți afectează aproape 75% din populație, indiferent de nivelul de viață, iar riscul este și mai mare atunci când ne aflăm în preajma animalelor de companie, fie că sunt cele de apartament sau cele de curte. Cele mai întâlnite forme ale parazitozelor sunt giardioza, ascaridoza, oxiuroza. Primele simptome care ar putea sugera existența paraziților în organism sunt oboseala cronică, durerile frecvente de cap, flatulență și balonare, constipații sau diaree, stările de nervozitate, lipsa de somn și a poftei de mâncare, miros din cavitatea bucală. Dar știați că paraziții intestinali pot supraviețui în tractul digestiv ani de zile fără să cauzeze vreun simptom? Vă amintiți de Ștefan? Ștefan a învățat acest lucru de când a descoperit conceptul de sănătate în 5 pași. A făcut primul pas, hidratarea, și acum este la pasul 2, deparazitarea ca metodă de prevenție. În afară de această descoperire pentru el, a înțeles că este la fel de important să fie activ și din punct de vedere fizic. De aceea a început să alerge în fiecare dimineață în parc. Așa a făcut cunoștință cu Maria, care obișnuia să-și plimbe cățelul la aceeași oră. Ștefan a vrut să împărtășească informația pe care o deținea și s-a gândit să-i ofere în următoarea zi broșura Gazde fără voie, unde era menționat faptul cât de importantă este deparazitarea de 2 ori pe an cu metode naturale pentru fiecare membru al familiei, precum și a animalelor de companie sau din gospodărie. I-a întins broșura și i-a zis: „Și mie îmi plac foarte mult animalele, dar știai că și micii noștri prieteni pot fi cauza multor provocări pentru sănătatea noastră?” Infestările cu viermi intestinali ocupă locul 3 la cauze ale îmbolnăvirilor. Dacă te interesează, ne vedem mâine la aceeași oră. Ștefan nici nu bănuia că Maria se confrunta cu o serie de probleme care nu erau vizibile la prima vedere. Avea dureri gastrointestinale, balonări dese, avea scaun moale și o stare constantă de disconfort la nivelul stomacului, ce o urmărea deseori chiar și întreaga zi. Câteva luni mai înainte, chiar și ea a citit un articol despre problema helminților, a toxinelor și a rezidurilor prezente în organismul uman. Iar întâlnirea cu Ștefan a accentuat și mai tare temerea ei. Așa a decis Maria, la recomandarea lui Ștefan, să facă inițial pasul 1 cu Hidramax și ulterior pasul 2, deparazitarea. A urmat programul de dehelmentizare și purificare a organismului Parashield PAC. Programele antiparazitare de la Coral Club au fost testate deja de peste 800.000 de persoane din toată lumea, iar majoritatea îl parcurg periodic, o dată sau de 2 ori pe an, în scop profilactic. Acest fapt este demonstrat deja, iar programul a funcționat și în cazul Mariei, iar acum este mult mai liniștită. Maria simte că și-a revenit, iar acum se bucură de mâncare și ieșirile la restaurant cu prietenii pentru că are încredere că totul o să fie bine. Ea a decis că va urma acest program de 2 ori pe an pentru o deparazitare constantă și ca să se protejeze și pe viitor de acțiunea paraziților. Vrei și tu să scapi sau să eviți problemele pe care le avea Maria? Pasul 2. Deparazitarea prin programul Parashield PAC îți poate oferi o digestie ușoară, mai multă încredere în tine și mai multă poftă de mâncare și de viață. Contactează acum un distribuitor Coral Club România, iar acesta te va ajuta să iei cea mai bună decizie pentru protecția sănătății tale.